Promisiunile lui Dumnezeu, deși par prea frumoase ca să fie adevărate, și veți vedea, dragi femei, că sunt extraordinare, sunt de neînchipuit pentru lumea aceasta, însă ele se împlinesc cu da și amin. Și Dumnezeu ne pune la dispoziție aceste promisiuni și nu are o bucurie mai mare decât să împlinească aceste promisiuni în dreptul nostru, în dreptul femeilor. Și astăzi va fi o zi de bucurie, o zi de sărbătoare, pentru că vom privi la promisiunile lui Dumnezeu.